Salutare, oameni buni! Bine v-am regăsit cu un nou videoclip de data aceasta. O să răspundem scurt la întrebarea de ce nu avem până acum altcoin season. Ce trist ai spus. Răspunsul este simplu, dragilor, și pe locuri foarte complicat de răspuns. Așa că mai bine intrăm într-o sinteză și descriem tot ce se întâmplă pe charturi. Pentru că lumea vorbește foarte mult în perioada asta legată de faptul că nu avem un altcoin season. Hei, nu avem altcoin season! Dar noi nu ne gândim la toate efectele, lucrurile care au efect în momentul de față pe marketuri. Bun. În momentul de față ce vedeți pe charturi este doar chartul de la Total 3 pe BTC. Total 3 pe BTC. Bun. Și vedem în sinea lui că chartul ăsta ne arată oarecare mișcare de trend. Da? De fiecare dată, în momentul în care altcoinul ar fi trebuit să performeze, ăsta ar fi trebuit să crească foarte abrupt. De regulă, el are tendința să meargă într-o zonă inferioară în momente propice lui. De ce spun treaba asta? Pentru că de fiecare dată în momentul în care Bitcoin încearcă să dea outperform la altcoins și este ciclul lui de fiecare dată, el aduce de fiecare dată în prim plan și astfel de mișcări în jos. Așa cum vedem și aici, astea au fost două mișcări foarte puternice de-a lungul a nu știu câți ani, 2-3 ani, în care Bitcoin a dat de fiecare dată outperform la tot ce înseamnă altcoinuri. Situația asta diferit în anumite puncte în care ne intersectăm și cu tot ce se întâmplă când vine vorba de politică monetară. Într-adevăr, foarte mulți vă uitați la videoclipurile astea, știți foarte multe lucruri despre politică monetară pentru că le vorbim și de asta este important să le discutăm iarăși aici. Poate ce foarte multă lume nu a cunoscut, poate ce mulți dintre noi nu cunoaștem, este ideea că Fedul impactează extrem de mult tot ce înseamnă active de risc. Adică piața monetară americană este foarte puternică când vine vorba de cum o să proiecteze traiectoria de preț a activelor de risc, precum altcoinurile noastre. Dimension, Pyte, ZK, alte zeci de milioane și o să vorbim și despre treaba asta atunci. Dar hai să ne uităm un pic la chartul ăsta și să vedem ce s-a întâmplat în anumite puncte cheie. De fiecare dată, în aceeași tipologie de moment, vedem anumite confluențe. Vedem de fiecare dată punctul ăsta, mi-a apărut și desenul acum, nu-l băgați în seamă. Punctul ăsta, care a marcat de regulă finalul perioadei de quantitative tightening și s-a soldat în cele din urmă cu un easing relativ puternic. În cele din urmă Bitcoin a scăzut perioada de 2019, cunoaștem, iar în cele din urmă, când a apărut quantitative easing foarte puternic pe baza a ceea ce s-a întâmplat în COVID, lucrurile au mai dus încă un legat foarte puternic pentru BTC, după care un altcoin season. În 2017 totuși lucrurile au stat un pic diferit. Și este și normal să stea un pic diferit știind anumite contexte rafinate. Este un detaliu care nu mai este un detaliu chiar așa de micuț, este o certitudine cu care noi ne confruntăm în momentul de față. Poate voi știți sau poate urmăriți influenceri care vă spun, eu urmăresc doar proiecte cu utilitate și ei de fapt nu spun de ce urmăresc proiecte cu utilitate și nu o spun din simplul considerent că în 2017, haideți să facem polilogia asta aici pe chartul ăsta. În 2017, chartul a arătat diferit față de cum a arătat în 2021 și diferit de cum va arăta în 2025. Dar din ce cauză? Aici vedem dominanța lui Bitcoin. Într-adevăr, Bitcoin is king, o să rămână king foarte mult timp de acum încolo și o să fie total altceva. Dar este de considerat. În 2017, lucru foarte interesant când vine vorba de crypto market, în 2017 existau doar 10.000 de coinuri. 10.000 de coinuri existau în momentul ăla. Fast forward, 4 ani mai târziu, 2021 vine la pachet cu o printare foarte semnificativă de bani de câteva trilioane și totuși coinurile erau de 10 ori mai mult decât în 2017, adică 100.000 de coinuri în 2021. Nu sunteți pregătiți pentru numărul pe care urmează să vi-l dau pentru ceea ce se întâmplă în 2025. Gândiți-vă că avem un 10x, avem un 900%, da? 900% aici. Gândiți-vă că din 100.000, în 2025, totalul de criptomonede la care s-a ajuns până în punctul ăsta este de 36 de milioane de coinuri. 36 de milioane de coinuri de la 100.000. 100.000, țineți cont, 100.000, 1 milion, 10x și de la 1 milion până la 36, 36x. 10 ori 36, știți foarte bine matematica noastră că este bună, 360
X. De asta, fiecare influencer vă spune că el urmărește proiecte cu utilitate, dar de fapt el nu explică de ce alege proiectele alea în sine, pentru că sunt prea multe. Și nu în ultimul rând, relația asta, dacă este să abordăm și o temă numerică, să spunem că am avea pentru fiecare perioadă $1.000.000. Și să spunem că există un caz ipotetic pentru toți banii ăștia care intră în market, da? Cum s-ar împărți lucrurile așa? Să spunem că ai $1.000.000 și ai fi vrut să investești în perioade diferite în marketul de cripto. Dacă investeai în 2017, puteai să investești câte $100 în fiecare proiect. Dacă veneai în 2021 cu același $1.000.000, de data aceasta puteai să investești doar $10 în fiecare proiect și să acoperi toată plaja cripto. În momentul de față, cu $1.000.000, ca să acoperi toate cele 36 de milioane de coinuri, ar trebui să pui în fiecare câte 3 cenți. Ai auzit bine, 3 cenți dintr-un $1.000.000. Asta este puterea care intră în momentul de față în marketul ăsta și noi nu ne dăm seama că sunt foarte multe coinuri care sunt shit-uri, useless-uri. Ăsta este motivul principal pentru care fiecare alege să investească în ce proiecte vrea. De regulă, influencerul e posibil să spună sau să nu să spună în ce proiecte bagă din cauza că sunt prea multe și e posibil să fie un bullshit sau un rateu. Cam astea sunt motivele principale pentru care bull marketul încă nu a venit. Politică monetară nefavorabilă nouă deocamdată, pentru că vedem că linia asta pare că ajunge într-un punct de turnură. Este interesant de urmărit dacă vom avea aceeași situație cu un top pe BTC. Aici se pot discuta lucruri. La fel de bine putem să nu avem căderea din 2019 pe baza COVID-ului și pe baza tăierilor de rate abruptă care a venit în urma COVID-ului și să vedem iarăși un raliu în care, ce să credeți, Bitcoin performează mai bine decât altcoin-urile care și altcoin-urile performează decent și după care mayhem, dacă există posibilitatea asta. Partea foarte bună ar fi ca Fedul să se reapuce de injectat lichiditate în market. Lucrurile astea ar fi benefice pentru altcoin-uri și ar prinde iarăși un gust de posibil explozie în sine. Nu cred că vom avea aceeași tipologie de bull market, în schimb lucrurile cred că vor fi cam la fel. Gain-urile nu vor mai fi la fel de mari, important este să ne luăm profituri pentru că la fel de bine cum vă uitați voi la videoclipuri, oamenii care și-au luat țeapă în 2021 și-au făcut și ei oarecum lecțiile și se pregătesc la gain-uri mai micuțe, chiar dacă sunt mai puțini decât ăia mai mulți care și-au învățat lecțiile, totuși sunt oameni care și-au învățat lecțiile și vor lua profituri chiar și atunci când marketul le spune că nu mai poate să meargă în sus, fără să intre în FOMO și așa mai departe. Lucrurile vor fi mai calculate, mai minuțioase. O să trebuiască să abordăm mai multe subiecte și mai mult să stăm pe charturi ca să știm când să ieșim mai degrabă. Dragilor, sper că videoclipul ăsta a fost bun, sper că videoclipul ăsta a fost de valoare. Până una alta, eu sunt Eduard, de la muncă, obosit, mă duc să fac o baie în IceBet, să vă pun imagine aici după post, edit, ceva. We are the fucking champions! Kiss!